Salutare, Cătălin Ițu de la GoFărit din Mobile World Congress, de la standul Xiaomi, unde am găsit cele două telefoane pe care nu am reușit să pun mâna din seria Xiaomi 13. Este vorba despre Xiaomi 13 Standard și Xiaomi 13 Lite, telefoane care au fost anunțate oficial alături de Xiaomi 13 Pro, pe care îl avem deja testat și puteți vedea video review-ul pe canalul nostru. Aceste două dispozitive sunt foarte diferite față de modelul Pro, atât în design, cât și în capabilitățile hardware, dar desigur și prețurile vor fi ceva mai accesibile. Acesta este modelul Xiaomi 13 în varianta standard și acesta este echipat cu un sistem de camere de la Leica, dar după cum putem vedea, designul este foarte, foarte diferit față de cel al lui 13 Pro și aș fi înclinat cumva să recomand mai degrabă acest model decât modelul Pro, chiar dacă încă n-am avut ocazia să-l testez, numai din prisma faptului că are un ecran complet plat, mult mai confortabil în utilizare și de asemenea este un telefon mult mai compact, are un ecran semnificativ mai mic, dar totodată unul destul de mare pentru a putea acomoda orice stil de utilizare, precum vizionarea de filme, seriale sau pentru jocuri video. Dispozitivul este echipat tot cu MIUI în versiunea 14 cu Android 13 și folosește același chipset de top Snapdragon 8 Gen 2 de la Qualcomm cu 12 GB memorie RAM. Acest model are și marginile plate, la fel ca un iPhone, să spunem, dar se simte mult mai ușor și este mult mai subțire decât modelele iPhone din gama Pro, de exemplu. Sistemul de camere Leica nu este la fel de performant precum cel de pe modelul Pro, pentru că nu este echipat cu același senzor de 1 inch, însă avem aceleași distanțe focale, 0.6, 1, 2x și 3.2x pentru zoom optic. Chiar dacă atenția a fost atrasă mai degrabă către modelul Pro, cred că modelul standard ar trebui cel care să primească ceva mai multă atenție din partea utilizatorilor, mai ales pentru cei care preferă telefoanele mai compacte și care își doresc ecrane cu margini și ecrane plate, mai practice în utilizare și spatele este puțin curbat la margini, ceea ce înseamnă că este mai confortabil de ținut în mână decât un iPhone, de exemplu. Spuneam despre Xiaomi 13 că este mai ușor și mai confortabil în mână, dar modelul 13 Lite, așa cum spune și numele lui, este chiar un telefon ușor și marginile astea curbate îl fac să alunece, să zic așa, bine în mână. Însă este clar că designul și filozofia de design din spatele acestui model este complet diferită de cea celorlalte modele din seria Xiaomi 13. Asta pentru că în China, unde a fost lansat inițial acum ceva vreme, telefonul se numește Xiaomi Civi 2, este un telefon mid-range cu Snapdragon 7 Gen 1, unul dintre singurele modele pe care le-am văzut cu acest chipset mid-range de la Qualcomm și are o caracteristică foarte interesantă, are o cameră frontală dublă care imită cumva insula dinamică de pe iPhone, nu și în software, ci doar la nivel vizual de design. Iată, pe camera frontală ai mai multe distanțe focale datorită acestor două camere pe partea din față. Te ajută să faci selfie-uri de grup mult mai ușor. Și camerele de pe spate sunt diferite și putem vedea că nu există un branding Leica pentru acest model. Astfel, Xiaomi 13 Lite este un telefon integrat în această serie pentru a putea fi lansat în afara Chinei într-o manieră care să-l scoată puțin în evidență, pentru că brandul Civi în Europa cel puțin nu prea are greutate, iar integrarea lui în seria Xiaomi 13 îl face ceva mai vizibil în fața clienților.
Nu pot să înțeleg însă de ce un model mid-range de acest gen are un ecran curbat la margini, dar arată bine, dar după cum putem vedea, toate luminile astea se reflectă în marginile curbate foarte mult și deranjează în utilizare. În același timp, pot să înțeleg de ce ar vrea să facă un telefon din gama mid-range să pară mai scump decât este de fapt. Și cam atât și de la standul Xiaomi, unde am văzut cele două telefoane pe care nu le-am văzut înainte de lansare din seria Xiaomi 13. Le vom vedea probabil și în România în același timp la lansarea oficială de la noi. Dar atât despre aceste modele de la Xiaomi. Vă mulțumesc pentru atenție și rămâneți pe Gofurit pentru mai multe materiale de acest gen de la Mobile World Congress în zilele care urmează și nu uitați să ne vizitați și pe gofurit.ro pentru cele mai noi știri din tehnologie în fiecare zi. Eu sunt Cătălin Nițu, vă mulțumesc pentru atenție și vă spun la revedere!